Astăzi suntem 22 aprilie 2020. Aici am un caz deosebit de grav. Pacientul meu a fost deja operat de hernie de disc, iar acum nu mai poate să meargă de câteva zile. A venit în urgență, îmi permit să-l testez, să vedem. Cum vă numiți? Măcină Ciprian. Da, domnul Ciprian. Așa. Așa, e foarte bine. Bun. Ce vi s-a întâmplat? Ce probleme aveți? Deci, să lasă am dureri de coloană și la renichi aici în spate. Să lasă durerea asta și nu pot să stau în șezut, nu mai pot să stau. Așa, ia mergeți să vedem. Văd că aveți o operație destul de mare pe coloană. Trebuia să veniți înainte de operație. Nu știu. Dumneavoastră așa mergeți. Da, De câte zile? Am așa m-am născut. Cum? Cu piciorul. Deci, da, ia să vedem. Cum mergeți? Așa v-ați născut cu piciorul? Da. Așa, și acum durerile sunt foarte, foarte mari. Durerile. Și când nu vă durea nimic, cum mergeați? Mergeam normal. Normal, dar problema asta m-am născut așa cu piciorul. Deci, nu vă puteți apleca? Da, mai ales în momentul când m-am Nu puteți, vă doare. Bun, să facem prima procedură și să vedem cum o să vă simțiți. Sperăm mai bine. Noi am făcut o procedură, ridicați-vă și mergeți puțin. Aveți deja... Nu puteam să stau nici în șezut nimic. Asta este operația. După procedură, ce simțiți? Cum vă simțiți în comparație cu înainte? Să spuneți adevărul. E bine. Ce simțiți în plus? Deci, faptul că mi-a trecut sunt mai bine, mă simt Haideți, mai bine. puneți piciorul drept acolo, pe taburete. Și flexați în față, cu mâinile pe genunchi, amândouă te duci în față. Haideți, vă rog. Haideți. Mai simțiți vreo durere? Și înainte? Înainte nu puteam, chiar acum 10 minute, un sfert de oră, nu puteam să stau nici în șezut, niciun fel. Da. Haideți, vă rog, pune și celălalt picior. Vă mai testez încă o dată de coronavirus. Haideți. Da, e bine. Ce părere aveți de această procedură? Operația durerilor de spate fără bisturiu. Asta e o părere foarte bună. În primul rând, cât a costat operația care ați... Rău că am ajuns la cuțit, înainte să vă pună Cât a costat această operație? Deci acum 5-6 ani am dat o fi 1200-1300 de euro. Am înțeles. Plus alte cheltuieli mici. Am înțeles. Ce să vă spun? Cuvintele sunt de prisos. Dumneavoastră, cine v-a trimis la mine? Băiatul care a fost la dumneavoastră, Mecine Mihai. Așa, și el cum se simțea? Văd cu mine, se simte bine. Da, și înainte trebuia să se opereze. Da. Da. Aici nu este un placebo, atenție, nu este placebo, este durere, sunt tratamente. Nimeni nu trebuie să fie gelos când căutăm prin toate mijloacele, mai ales științifice, ca noi să ne facem sănătoși, noi să fim sănătoși. Doamne ajută, numai bine!